Bună! Vreau să adresez acest film tuturor fetelor tinere din România. Aș vrea să vă explic ce este fenomenul MGTOW, Men Going Their Own Way. Tradus în română, ar însemna bărbații care se duc pe calea lor. Deci în țările astea vestice, America, Anglia, civilizația asta vestică la care noi ne uităm așa cu așa multă admirație, au fost foarte influențați de această propagandă feministă, că femeile și bărbații sunt exact la fel și că trebuie să aibă aceleași roluri și suntem identici, nu există nicio diferență. Și da, acum, după atâtea decenii de această îndoctrinare, pe care noi știm că nu este adevărat, da? Bărbații sunt mai puternici și femeile, bărbații nu vor da niciodată naștere, nu vor suporta niciodată chinurile nașterii, nu vor alăpta, deci suntem diferiți. Nu vreau să intru prea mult în asta, pentru că astea sunt niște concepte de grădiniță pe care, din păcate, vesticii le-au uitat. Așa, și în țările astea vestice, bărbații ăștia care se duc pe calea lor, pur și simplu nu vor să mai audă de femei, nu vor să se mai căsătorească, nu vor să aibă copii, nu vor să își întrețină copiii și nevasta și se distrează, fac ce vor ei. De obicei, unii din ei nici nu se mai străduiesc să aibă o carieră, dar alții da, dar își păstrează toate resursele pentru ei și se duc la prostituate, deci nu vor să se căsătorească, nu vor să mai audă de femei pentru o relație serioasă. Din cauza că femeile lor nu mai știu să fie neveste bune, au luat-o razna cu totul. Așa, din cauza propagandei astea. Deci nu, femeile lor nu vor să, nu știu să mai țină o casă, nu știu să mai fie neveste bune, nu știu să mai fie cu minți, au luat-o complet razna. Deci, pur și simplu, sunt niște neveste, nu sunt neveste bune, nu vor să fie, nu au fost învățate, ele au fost învățate altceva, alte chestii, nu vreau să intru în asta. Da, și vreau să le sfătuiesc pe româncele noastre frumoase și inteligente și feminine să nu se lase prostite de tâmpenia asta cu feminismul. Pentru că nu o să le aducă absolut nimic bun, da? Deci, toate care, fetele care deja, clipul ăsta îl adresez mai mult fetelor care sunt în liceu sau de 20 de ani sau până în 25 de ani. Așa, femeile care acum nu mai sunt în liceu, care deja au 26, 27 spre 30, unele dintre noi am fost învățate de părinți, ne-au împins foarte tare că fata mea, du-te și învață, tocește, învață cât mai mult, fă cât mai mulți bani, fii carieristă, să nu depinzi niciodată de bărbat, să nu... Așa. Și mai sunt și alte fete care au fost învățate de părinți sau sunt din familii mai tradiționale, care le-au știut fetelor lor binele mai mult și le-au încurajat să își găsească un băiat bun de când sunt tinere, să se mărite, tinere pe la 25 până în 26-27 de ani, până în maxim 29 de ani, să se căsătorească, să facă copii. Așa. Și noi, astea care ne-au împins părinții să ne rupem spatele prin facultăți și prin corporații,
râdeam de ele. Ia uite-te la astea, cum ce fraiere sunt astea, nu știu altceva decât să se mărite și să facă copii. Da, dacă o să te uiți mai atent, o să vezi că fetele alea care se mărită și fac copii și așa, sunt mult mai fericite decât astea deștepte, inteligente, care vor ele să facă nu știu ce. Așa. Și vreau să le încurajez pe româncele noastre să se gândească foarte bine la ce își doresc de la viață și să încerce să obțină acel lucru, nu să se lase obligate și îndoctrinate de părinți și de profesori să o apuce pe o cale care nu o să le facă fericite. O să vă dau un exemplu. De exemplu, doamna mea dirigintă din liceu ne-a zis: fetelor, trebuie să aveți nu știu ce carieră, pentru că altfel bărbatul vostru nu o să vă respecte. Ceea ce mie mi se pare o porcărie extraordinară, pentru că rolul unei femei de mamă și de soție și de femeie care știe să țină o casă și să educe niște copii este extrem, este poate cel mai respectabil rol pe care îl poate avea o femeie în viața ei. Și dacă un bărbat nu știe să aprecieze și să te respecte pentru acest rol, bărbatul ăla n-ai ce căuta lângă el. Nu vrei un bărbat care te respectă pentru ce școli ai și ce facultăți și ce meserie ai și cât de carieristă ești. Deci nu îți dorești un asemenea bărbat, nu o să fii fericită cu el și nici el nu o să te iubească și nu o să te respecte cu adevărat. Deci, sfatul meu este că atunci când sunteți tinere, eu zic din liceu sau pe la 20 de ani, pe la 20, 22 de ani, 23 maxim de ani, cred că deja atunci ar trebui să fiți deja cu viitorul vostru soț, cu dragostea vieții voastre și să-l susțineți, să-i arătați că puteți să fiți o soție și o mamă bună și că este bine să își dorească să facă o casă cu voi, să vă faceți o familie și să fie ambițios. Și aici în niciun caz nu încurajez fetele să caute băieții cu bani de la părinți, băieți de bani gata sau bărbați mai bătrâni cu bani. Nu, în niciun caz. Deci dacă te uiți la câți bani are deja un bărbat și te cuplezi cu el pe considerentul ăsta, tu nu-l iubești cu adevărat. Deci nu o să fii niciodată fericită cu un bărbat pe care nu îl iubești. Cel mai bine este să fii cu bărbatul vieții tale și să-l susții tu și să lucrați împreună pentru a avea o familie și pentru a vă face un rost în viață împreună. Și eu aici nu încerc să vă spun să nu vă faceți o meserie sau să... Nu, găsiți-vă o meserie care vă place, o meserie ușoară. Vorbesc aici de fetele normale, adică nu cele care au o ambiție. Deci sunt fete care au cu adevărat o pasiune și nu încerc în niciun caz să le zic acelor fete care vor să se facă doctorițe, care au o pasiune pentru medicină sau pentru altceva, că nu fac ceva bun. Nu, în niciun caz. Deci dacă ai o pasiune cu adevărat pentru ceva, fă lucrul ăla. Nu despre asta este vorba. Eu zic că nu trebuie să te simți împinsă, obligată să intri în acel rol. Deci da, puteți să vă căutați o meserie plăcută, ușoară, gen machiaj sau făcut unghii sau coafor sau... Nu este absolut nicio rușine să faceți așa ceva. Deci eu cunosc o doamnă care are un bărbat, tot așa s-au căsătorit de tineri, are un bărbat care câștigă foarte mulți bani și ea, meseria ei este
îi place, meseria ei este să facă manicură, nu cu gel, cu ojă clasică. Și mie mi se pare ceva foarte mișto, adică face ceva care îi place, nu pentru... este pur și simplu plăcerea ei. Așa. Și... da, voiam să... Deci nu vreau să zic că asta este că fiecare fată trebuie să facă ce zic eu sau că nicio femeie nu ar trebui să își dorească o carieră. Nu, în niciun caz. De exemplu, n-aș putea niciodată să zic că Codruța Kövesi a ales un drum greșit în viață și că trebuie să stea să facă prăjiturele acasă. Nu, deci sunt femei care au... Dar eu zic că sunt puține din ele, care așa sunt ele, își doresc să ajungă, să aibă un rol din asta, gen ca Codruța Kövesi sau așa. Dar eu vorbesc de fetele normale, care știu că cea mai mare bucurie în viața lor va fi familia și copilul și să fie soții bune. Da, deci vreau să încurajez româncele noastre inteligente și frumoase și feminine să-și știe de cât de tinere sunt ele, care este scopul, ce le-ar face pe ele fericite în viață și să-și urmărească acel scop și să nu se mai lase presate de părinți și de profesori și să nu intre în minciuna asta că nu ești respectabilă dacă nu... Deci societatea are nevoie de copii și de mame inteligente și care să-și educe copiii ăia. Deci, ca femeie, poate că tu, dacă ai un fiu care o să ajungă, eu știu, judecător sau medic sau așa, tu o să fii poate de 100.000 de ori mai mândră decât dacă ai fi ajuns tu personal ca femeie în acel rol. Deci nu este cu absolut nimic mai prejos rolul unei femei ca de mamă. Deci și o inteligență de profesor universitar este foarte bine folosită dacă o folosești în a-ți educa și în a-ți dezvolta copiii, da? Și să știți că nu fac acest clip în caz că vă îndoiți de capacitățile mele intelectuale. Eu am fost la o școală de asistente și o doamnă de profesoară de acolo ne-a dat un test de ăsta să vadă ce cunoștințe avem. Și după ce mi-a citit mie răspunsurile, mi-a zis: draga mea, tu ce cauți la școala asta de asistente? Tu ar trebui să te duci la medicină, nu înțeleg ce cauți tu aici, că ești prea deșteaptă și ar trebui să te duci la medicină. Și eu i-am zis că nu vreau să fac așa ceva pentru că am alte planuri. Tinerețea mea, vreau să mă petrec făcând altceva, să-mi fac o familie, Da. Deci, vă sfătuiesc să vă găsiți dragostea vieții voastre și să stați alături de el, să fiți cuminți, da? Și să-l susțineți la bine și la greu și să vă știți bine scopurile. Să nu ajungem și noi ca ăștia vestici ăștia care, deci la ei este ceva, s-a ajuns, societatea se destramă complet. Deci relațiile dintre bărbați și femei e ceva îngrozitor, nu mai are nimeni încredere în nimeni, e groaznic. Și voiam să mai zic ceva. Da, nu... Și trebuie să știți cum să vă comportați, adică nu... Trebuie să aveți niște calități, așa, niște virtuți feminine, cum să le zic eu.
Și aveți grijă cu asta, cu câte relații aveți. Nu din cauză că o să zică nu știu cine că ai fost cu ăla și nu te mai vrea nimeni. Nu din cauza asta, pentru că dacă e să o iei așa, te poți duce în alt oraș și nu mai știe nimeni nimic de tine. Dar să știți că învățăturile astea biblice, nu știu că ne-a zis doamna profesoară de religie odată că cu cât dăruiești mai mult la alții bărbați, cu atât mai puțin vei avea de dăruit și vei avea și tu de primit de la soțul tău sau de la bărbatul vieții tale. Deci, după ce ai mai multe relații așa, pur și simplu tu nu vei mai avea dragostea aia în sufletul tău pentru bărbatul tău. Și nu vei mai simți, nu poți să mai ai iubirea aia, respectul ăla, aia sinceră. Deci, da, cam atât am avut de spus. Mă bucur că m-ați ascultat.